Am înțeles, da? Deci în viteză, până la primul cerc atingi ținta, în viteză înapoi atingi ținta de jos. Cristi, mă lasă vorbesc oare? Mulțumesc. Atingem țintele din al doilea cerc și în viteză înapoi. Când ajungem înapoi, pleacă al doilea, da? Pornim la semnal, vă puteți susține colegii. Atenție! Tot v-ați câștigat. Hai să-i aplaudăm încă o dată. Tare să vă aud. Așa. Bravo.